slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi aș vrea să mă îndrept, să fac o mică schimbare un pic, în sensul că vroiam să merg mai departe și să vorbesc de manipularea atmosferei, dar cum ne poate afecta negativ. Dar am zis, hai să vorbesc mai întâi de partea pozitivă a manipularea atmosferei. Apoi o să revin la tehnologia sau la device-uri sau la uneltiri care întuneric oricum le folosește împotriva ta. Că vrei, nu vrei. Că știi, nu știi. Doar să fii în altă planetă. Dar dacă ești pe planeta aceasta, unde cuvântul zice clar, lumea întreagă zace sub cel rău, sub puterea celui rău, fii sigur că au planuit și planuiesc și vor planui și vor folosi anumite lucruri împotriva ta. Ar fi bine să le știi. Dar nu o să vorbesc de ele acum, probabil, cu ajutorul lui Dumnezeu, săptămâna viitoare, roagă-te. Aș vrea să vorbesc totuși, să dau o notă pozitivă, ca să zic așa, dar să ne uităm și la un alt aspect foarte pozitiv a manipularea atmosferei. Pentru că, la fel cum, de exemplu, dușmanii tăi pot manipula atmosfera, pot manipula sezonul împotriva ta. Tu o poți face înspre binele tău. Și despre asta aș vrea să vorbesc. Estera a înțeles că fiecare lucru are sezonul lui. Fiecare lucru are timpul lui. Fiecare lucru are atmosferă. Și o să repet asta din nou și din nou. Pentru că este crucial. Chiar când Dumnezeu la un moment dat a vrut să locuiască în mijlocul poporului, deși s-a arătat deja, deși i-a eliberat, deși a scos din Egipt, dar la un moment dat le spune copiii lui Israel să-mi construiască un sanctuar, cum zici sanctuar în limba română? Să-mi construiască un templu, un locaș sfânt și voi locui în mijlocul lor. Au construit după instrucțiunile lui Dumnezeu și la un moment dat, când totul a fost la locul lui, Biblia spune, slava lui Dumnezeu a venit și a umplut templu. Deci acea slavă care a venit și a umplut templu, a venit pentru că o atmosferă, un context a fost creat pentru a fi primit. Când s-a creat locașul, cum Dumnezeu a zis, slava a venit și a umplut templu. Deci noi oamenii putem face lucruri fizice care atrag lucruri spirituale. Să zic din nou. Noi oamenii putem face în această dimensiune, în această sferă fizică, putem face anumite lucruri care atrage lucruri spirituale. Au zidit templu și slava a venit și a umplut templu, care ei au construit cu mâinile lor. Nu numai că Estera știa că fiecare lucru are vremea ei, fiecare lucru are sezonul ei și dacă vrei reușită, ar fi să reușești, e bine să ai grijă că ceea ce vrei să faci să fie potrivit cu sezonul, iar dacă nu este potrivit cu sezonul, ar fi bine să faci ceva ca sezonul să fie schimbat.
Ca anotimpul să fie schimbat. Nu știu de ce îmi vine exemplul ăsta, deși am zis hai să fiu pozitiv, dar hai să-ți dau un exemplu. Dușmanii lui Daniel au căutat cum există anumite ființe, există poate chiar și anumite oameni care caută ceva cu ce să te acuze, ceva cu ce să găsească împotriva ta. Au căutat, dar nu au găsit. Și s-au dat seama de un lucru, au căutat și nu au găsit și și-au dat seama de un lucru. Dacă noi vrem să distrugem acest om, în acest sezon, nu se poate. În acest context politic, nu se poate. În acest regim, cum stau lucrurile acum, nu putem nimic împotriva lui Daniel. Însă, dacă schimbăm sezonul, dacă schimbăm ceva în regim, dacă schimbăm atmosfera, dacă introducem un sezon, chiar de o lună, unde introducem o nouă lege care nu exista înainte, hai să convingem regele să semnează doar această lege care ne va introduce într-un nou sezon unde vom putea să-l atacăm pe Daniel. Și așa au făcut. S-au dus la rege, legea a fost votată. Când legea a fost votată, au intrat într-un nou sezon. Și în acest nou sezon, puteau acum să se ducă să acuze un om nevinovat și să aibă dreptate. Împărate, oare n-ai votat tu legea aceasta? Ba da, am găsit pe Daniel. Și când împăratul a auzit asta, i-a părut rău. A vrut să-l salveze pe Daniel, dar acum, în sezonul respectiv, era tare, lor au zis, n-ai cum să schimb ce ai semnat, trebuie aruncat la lei. Vezi cum sunt oamenii, fii veacului acestuia, mult mai înțelept decât fii luminii. Uneori noi vom fi într-un sezon, într-un regim, într-un context, unde nimic nu se schimbă, unde nu avem victoriile care le vrem, unde nu avem impactul care îl vrem, dar nu schimbăm nimic, continuăm. De ce? Că așa au făcut înaintașii. De ce? Că așa zice Sfântă Tradiție. Nu schimbăm nimic. Dacă vrei să ai război cu oameni religioși, încearcă să schimbă ceva. Chiar dacă nu merge, nu schimbă. E Sfântă Tradiție. Oameni din lume, ei știu, nu merge, schimbăm lucrurile. Ca să avem un avantaj. Hai să mă întorc totuși la partea pozitivă. Nu ai impact în modul cum te rogi, schimbă. Nu ai impact în modul cum te rogi, introduce ceva care o să-ți dea un avantaj. Schimbă ceva. Schimbă ceva. Nu continua așa. Dacă rugăciunea ta nu schimbă lucrurile, schimbă modul cum te rogi. Mereu spun lucrul ăsta. Mă întorc la Ester. Sau la partea asta pozitivă. Ester, nu numai că înțeles că fiecare lucru are sezonul lui, ar fi bine să înțelegem și noi asta. Dar a înțeles și un lucru, ea poate participa în a crea sezonul, context favorabil pentru ce era ei. Și invită pe rege la masă. Da? E un text care l-am citit iar și iar, dar hai să-l citesc din nou. Ester 5, versetul 3. Împăratul i-a zis, ce ai tu, împărăteasă Estero? Ce cer? Chiar dacă ai cer jumătate din împărăție, îți voi da.
Este a răspuns. Dacă împăratul găsește cu cale să vină împăratul astăzi cu Aman la ospătul pe care l-am pregătit. Un ospăt este un sezon. Un ospăt este un context aparte. Și Estera nu așteaptă să fie ziua de naștere a împăratului, nu știu dacă e sărbătora, nu așteaptă să fie nu știu ce sărbătoare, nu? Știe că are nevoie de un anumit context pentru cererea ei, nu așteaptă nu știu ce, ea o tarește să creeze atmosferă favorabilă pentru cererea ei. Și noi trebuie să învățăm să facem asta. Nu doar să facem lucrurile orbește, dar să fim totuși destul de maturi uneori pentru a înțelege, da, eu vreau să fac lucrul acesta, dar sezonul nu este potrivit, așa că nu voi începe mai întâi să fac lucrul acesta, mai întâi voi lucra să aduc un sezon unde este potrivit și favorabil pentru ceea ce vreau să fac. Am început să vorbesc de manipularea sezonului, am dat mai mult exemple negative. Am zis, nu, hai să vedem cealaltă latură. Și cealaltă importantă este aceasta. Uneori vrei să faci un lucru. Lucrul este bun, dar te afli într-un sezon care nu este bun pentru lucru bun care vrei să-l faci. Atunci nu te precipit să faci ce vrei să faci, dar mai degrabă faci un lucru. Ceea ce faci este mai întâi rezolvi problema sezonului. Și apoi faci ce ai de făcut în sezonul favorabil, care tocmai tu l-ai creat. O să dau un exemplu foarte concret mâine. Zic mâine pentru că, ca să nu fiu lung, azi dimineață. Dar fiecare lucru are vremea lui. Fiecare lucru are sezonul lui. Chiar prezența lui Dumnezeu vine într-un context. Chiar Duhul lui Dumnezeu, în ziua Rusalii, vine într-un context. Vine într-un sezon anume. Lucrurile nu se întâmplă doar așa. Lucrurile lui Dumnezeu nu se întâmplă doar că ești ales, că ești creștin. Este vorba uneori și de vrem și sezon. Și uneori te afli în sezonul care e împotriva ta. Fie că dușmanul, cum e un meșter, un maestru în a face asta, a făcut să fii într-un sezon care este împotriva ta. Fie că pur și simplu ești în acel sezon pentru că e cursul lucrurilor. Dar indiferent, când ești într-un sezon care nu ți este avantajos, gândește-te să se schimbe sezonul înainte să faci ce e de făcut. Mâine o să dau un exemplu practic. Deci, dar gândul care vreau să ți le împărtășesc, nu doar dușmanul poate manipula sezonul împotriva ta. Și tu poți manipula, bine, în sens pozitiv, pot manipula sezonul, anotimpul, contextul, atmosfera, înspre binele tău.
înspre binele tău. Dar e nevoie totuși de înțelepciune. Dar dacă cineva lipsește de înțelepciune socială de la Dumnezeu, nu așa spune Scriptura. O să mă opresc aici azi. Dumnezeu să te binecuvinteze.